Hai să dăm drumul iar la filmare. Vine milionul oare? Wow, uitați-vă voi la mine. TikTok-ul ăsta-i de vină, nu-i problemă, las așa. Vino casetul lila, face milion fata. Toți copiii mei de aici să vă pupe lilișor. Acum pe milion, uite și milionul. Hai cu revelionul. Toată lumea zice așa, numele e lumata, să facă Lili rima. Bună seara tuturor, să aveți baftă și umor de calitate, că la Lili aveți de toate. Stați așa. Mamă, ce e aici? Daviduțu, pupă Lili pe finuțu. Andreiuțu, da, că te pupă ea Lila. Și cineva dă inima, Alexandra. Bravo tuturor, bă, vă pupă milion. Toată lumea zice așa, alea Daviduțu, iar așa. Stai ca focul cu mata. Uite-o și pe Miruna, mai postează tu ceva, să se uite și Lila, nu te uita tu la ea. Iuliane, stai aici, frățioare, ca obositea Lila. Mi se plimbă limba în gură, pofiar de la dantură, nu-i problemă, las-o așa, că pune proteza ea. Bagă tare, nu te da, Cristina, tu stai așa. A obosit ea fata, dar vă iubește ea. Ce să vă zic, vă iubesc. Deci îmi tremură mâna, băi, tremură mâna, jur, să rămână din toată inima, jur. Violeta, vino coace să pupăm. Și acum ia guveta, băi, ei nu spăla, băi, nu știu, stați așa. Sofia, da, mai stai tu pe la Lila. Uite-o și pe Parisa, Beatrice, mai zici ceva. Nu te uita tu la mine, rimele sunt pentru tine. Teodora, vine acum, da, ea, nu te uita bine așa. Bagă Raisa ceva. Miruna, iar am zis-o cu Miruna, nu-i problemă că e una. Că o fi mai multe n-ani, nu-i problemă, las așa. Când ai una, n-ai niciuna, Miruna nu e doar una. Când e una, uite așa, trei acum la Lila. Când ai una, n-ai niciuna, când ai trei abia ai una și cu alta și cu trei legat de-a patra. Bine, cum așa, băi, nu mai pot. Prea multe nume la Lila, să vă pupe ea cu rima. Uitați-vă voi la mine, Teodora nu mai vine, uite-o și pe Cristinica. Alexandra e aici, de ce nu ești la servici? Uite-o și pe Rebecca, stai cu minte, nu te da. Iasmina te pupă, vine acum la Lila. Stai cu minte, tastatură, vă pupă acum, da. Lilișor, trebuie să plecăm, mai pot de foame, oameni buni. Băi, oameni buni, vă iubesc, băi! Câte comentarii am, Doamne, nu pot să le citesc. Uitați-vă cum merg comentariile la mine, băi. Stai mă că e o fată aici care a spamat în continuu mâncaiaș botul ei. Ce mișto, bă, vă iubesc. Stați un pic, a spamat o fată în continuu, nici n-am văzut-o, mâncaiaș botul ei. Ana Carla, Ana te pupăm, uite te-am fixat.